Bună seara, dragi cititori și cititoare! Bine v-am regăsit la o nouă ediție Libris Talks, o ediție pe care o plănuiam de ceva timp. Ne cerem scuze, în primul rând, pentru mica întârziere. Am avut niște probleme tehnice, dar acum suntem live. Urmează să discutăm pe marginea unuia dintre cele mai așteptate și citite volume ale anului. E vorba de Mitul Normalității, volum semnat de medicul canadian de origine maghiară Gabor Mate, împreună cu fiul acestuia Daniel Mate. Stau de vorbă în această seară cu Petronela Rotar, scriitor, psiholog și psihoterapeut, cu formare în psihodramă, dar și în metoda lui Gabor Mate, Compassionate Inquiry. Bună seara, Petronela, și bine te-am regăsit! Bine te-am regăsit, Sever. Mă bucur să ne vedem din nou! Se vorbește mult despre cartea lui Gabor Mate. El e un autor tot mai popular și în lume, dar și în România. A venit de mai multe ori și aici. Și-a lansat acest volum chiar în toamnă la București. Documentarul lui Wisdom of Trauma a adunat milioane de vizualizări. Cărțile lui sunt printre cele mai bine vândute cărți în 2022. El nu e totuși un autor care a apărut din neant și poate aș căuta să înțelegem puțin de ce a devenit atât de popular. Mi-am pus și eu problema asta și când a apărut Mitul Normalității, dacă e doar un autor la modă care a prins cumva un context prielnic, a știut să așeze niște cărămizi într-o formă potrivită și ăsta e un efect trecător, sau dacă realmente perspectivele lui vor oferi ceva durabil, ceva ce va fi revizitat și de specialiști și cititori deopotrivă. Eu personal am descoperit pe Gabor Mate în 2018, citind volumul Pe tărâmul fantomelor înfometate, primul de altfel tradus la editura Herald. Pe atunci eram un rezident de an mic în psihiatrie și pentru mine cartea asta a fost importantă, mi-a deschis un orizont mai realist și mai empatic în același timp în ceea ce privește adicțiile, reconsiderând de fapt vulnerabilitatea noastră generală când vine vorba de dependență. Atunci am învățat despre beneficiile și despre rolul reglator al adicțiilor într-un context psihologic mai larg, despre durata și dificultățile procesului de schimbare și mai ales de empatia pe care o putem dezvolta față de cei care se confruntă cu această experiență a adicțiilor, care, așa cum spuneam, ne este de fapt tuturor accesibilă. Prin această carte, sau pornind de la această carte, am căutat să evit să devin acel medic care se supără pe pacienți când își încalcă promisiunea de abstinență. Doamne, iar ai băut, iar ai consumat, iar ai făcut-o. Să mă încrunt și să pun la colț, așa parental. Să nu mai stabilesc eu agenda pentru pacienți cu obiectivele nobile și ambițioase, domnule, trebuie să faci asta pentru că. Și să caut puțin o perspectivă mai ancorată în realitate, dincolo de poezia asta frumoasă pe care o știm cu toții, cu voința și cu rezonabilitatea. Eu să-i spun, domnule, nu-i bine ce faci, îți trebuie voință, trebuie să nu mai faci, și el să spună, da, domn doctor, aveți dreptate, nu o să mai fac. Și cu... Iartă-mă că te întrerup, dar mie mi se pare că este chiar motivul pentru care terapia în adicții nu funcționează de cele mai multe ori. Pentru că este bazată fix pe ideea asta că oamenii pot, dar nu vor printr-o circumstanță de împrejurări, cumva ar putea dacă ar avea mai multă voință și, în general, e foarte multă vinovăție angrenată în jurul neputinței lor de a se lăsa de acest viciu extraordinar care îi putrezește pe interior. Exact. Și uneori se folosește vinovăția ca resursă, adică tocmai să o încurajezi ca să ai impresia că prin asta întărești mai bine voința, ceea ce în cele mai multe situații nu prea funcționează. În toate situațiile, dacă mă întreb pe mine. Da. Cred că este, de fapt, este fix cercul vicios care duce la recădere, pentru că vinovăția este o emoție atât de greu de suportat. Este o emoție atât de joasă, că vine la pachet cu multă rușine, cu umilință, care duce exact în a lua din nou cârja pe care o folosesc ca să-mi autoliniștesc emoțiile, adică să mă întorc la ce știu cel mai bine să fac când nu știu să stau cu anxietatea, cu tristețea, cu rușinea. Adică să beau, să fumez, să mă droghez, să mănânc, să fac sex, să joc. Sau orice altceva, să fac shopping compulsiv, orice adicție aș avea. E exact
cercul care exact, și întărești cercul vicios, după aia iar mă simt vinovat că am făcut-o, iar nu pot stau cu asta și tot așa. De la teoria asta adicției bazată pe traumă din Peter Wundt, Fantomul înfometate, am explorat după aia și critica modelului bolii și a stigmei bolii psihice prin anatomia ADHD-ului din Minți împrăștiate, celălalt volum publicat de editura Herald, apoi explorarea costurilor somatice și legătura dintre minte și corp din volumul Când corpul spune nu, și cumva așteptam, sincer, o carte umbrelă care să încorporeze concepția lui Gabor Mate privind boala, trauma, stresul, toate lucrurile pe care le-a dezvoltat în volumele anterior apărute. Și iată că această carte umbrelă a apărut și a fost tradusă anul trecut, tot la editura Herald, un volum, volumul Mitul Normalității, despre care vorbim și în seara asta. Te-aș întreba și pe tine, Petronela, cum l-ai descoperit pe Gabor Mate și ce crezi că îl distinge între atâtea abordări psihoterapeutice în prezent și între atâtea cărți publicate de autori cu anumită notorietate, inclusiv la noi? Și eu l-am descoperit tot cu tărâmul fantomelor întunecate, pentru că pentru mine dependența, adicțiile au fost un subiect de foarte mare interes și personal și profesional. Și pentru mine a fost foarte interesant, pentru că la vremea respectivă deja mă confruntasem și făcusem inclusiv parte de cercetare pe partea asta de cum sunt tratate adicțiile. Și am reușit să văd, sigur, abia acum cred că cu adevărat pot să văd, după un an de formare cu Gabor și după ce am vizionat nenumărate videouri cu el, l-am văzut lucrând live cu colegi de-ai mei, mi-am dat seama, de fapt, cât de greșită este abordarea în tratarea adicțiilor. Abordarea clasică, da? Programul Minnesota în 12 pași, care are, sigur, are partea, părțile lui bune, că de asta și funcționează, și anume partea de conexiune. Și mi-a schimbat complet perspectiva asupra felului în care mă uitam la adicții. După aceea, așa cum zici și tu, am citit în continuare și pentru mine cel mai important și cel mai important impact al lui Gabor a fost cel în momentul în care am intrat în anul trecut în februarie. Am fost acceptat în trainingul lui pe traumă, în Compassionate Inquiry, metodologia pe care el a dezvoltat-o pentru a lucra pe partea asta, care, sigur că nu pot să zic că mi-a adus foarte multe elemente noi, deși mi-a adus și elemente noi, dar modul în care el înglobează toate teoriile despre traumă cu activitatea lui profesională și personală, pentru că a lucrat cu niște mii de oameni până a ajuns să își dezvolte această abordare terapeutică. Dar mai ales modelul lui de terapeut. Și cred că asta îl diferențiază și atunci când scrie, dar mai ales atunci când lucrează. Acel mod foarte profund uman, în primul rând, de a se uita la ceilalți oameni răniți, modul ăsta cu adevărat plin de compasiune, pentru că simți toată umanitatea asta lui care răzbate, toată vulnerabilitatea lui, toată lipsa asta de urcare pe un soclu al unui guru care de la nivelul ăla de super învățat împărtășește și învață pe ceilalți. El vorbește atât de des despre propriile lui erori, vine și ni le dă exemplu, inclusiv în formare. Face studiu pe propriile lui greșeli sau pe ce ar fi putut face mai bine. Vine cu foarte mult umor și ne povestește despre cum la frageda vârstă de 77 de ani a făcut, încă îi se întâmplă să intre în niște mecanisme pe care le-a dezvoltat în urmă cu 77 de ani. Da? Deci toată această umanitate a lui și înțelegerea profundă dintr-un punct foarte personal, zic eu, pentru că el s-a dus foarte adânc în propria lui vindecare și în propria lui înțelegere de sine. Cred că astea fac foarte mult, pentru mine fac diferența între toate teoriile celelalte pe care le-am citit și le-am experimentat și abordarea lui Gabor. Da, eu n-am receptat lucrurile pe care le povestești decât prin cărțile lui, unde și eu am simțit că e un om care se simte
cumva confortabil cu propria vulnerabilitate. Eu spun că ăsta e unul dintre dezideratele oricum ale psihoterapiei în cele din urmă, dar și după atâția ani de experiență și după atâta activitate să poți să rămâi în poziția asta și, cum spui și tu, să nu te urci singur pe soclu și să crezi că ai ajuns cu mult mai departe și într-o poziție de asta de invulnerabilitate, mi se pare și mie remarcabil. Și am simțit și eu asta în cărțile lui. Acum să discutăm un pic despre, să ne apropiem de mitul normalității, care în esență e o carte cu un mesaj profund uman și umanist în același timp și care pledează pentru o abordare holistică în explorarea cauzelor și compensărilor suferinței umane. Care nu e nou. Da, ideea de a aborda body, mind, spirit, da, corp, minte, suflet, nu e nouă și dacă ne uităm la toate medicinele vechi, se experimentează de mii de ani, adică nu e ca și cum punem noi acum, inventăm roata din nou, doar ne întoarcem poate la natural, la firesc. Doar că cumva ceea ce încearcă el să facă e destul de ambițios în contextul în care, mă rog, cunoașterea umană, după standardul științific al ultimilor, să zicem, 150 de ani, a avut tendința să se ramifice și să se specializeze. Cu cât studiezi un domeniu mai îngust, cu atât ești într-un fel mai respectabil, tocmai pentru că sunt atât de multe lucruri de făcut pe bucăți mici. Atunci abordările astea care încearcă să devină umbrelă înglobatoare sunt privite cu oarecare suspiciune că se diluează așa într-un general în care integrează tot felul de jumătăți de măsură. Dar într-un fel Gabor Mate justifică poziția asta pentru că impasul și cumva situația în care ne aflăm e generată și de această atomizare, atât în cunoaștere cât și la nivel social și inclusiv la nivel psihologic până la urmă. E ca un fel de mișcare de recul, de răspuns la substratul ăsta atomizant care ne așează într-o criză contemporană. E într-adevăr o critică a societății pe toate palierele, politico-economico-ideologice, în același timp integrează și o teoria traumei și a înțelegerii bolii și livrează și repere de recuperare, fără rețete gata fabricate, dar în tot cazul. Deci și o critică socială și o teoria traume și o înțelegere de boală și repere de recuperare. Sunt destul de multe lucruri acoperite în acest volum. În esență, da, te rog. Vreau să zic este că premisa de la care pleacă el și care este cumva, cred că, super vizibilă pentru fiecare dintre noi, dacă ne uităm la realități statistici, este că ne îndreptăm galopant către o societate tot mai bolnavă psihic. Rata sinuciderilor este galopantă, rata depresiei, anxietății. Adică e clar că ceva ne deconectează cumva de la firesc, de la natural și ne duce către o zonă care este din ce în ce mai alienantă din punct de vedere psihologic și care are niște repercusiuni extreme asupra psihicelor noastre. Da, se vorbește și de o epidemie a singurătății și de o creștere a incidenței cu multe dintre afecțiunile psihice și de această interferență între bolile considerate sau în apanajul zonei somaticului și zona psihologică, interferența asta mediată prin sistemul neuroendocrino și acum imunitar și sistemul imunitar e pus în aceeași poziție cu neurologia și cu endocrinologia. Pe un fir roșu așa, pentru cei care poate încă n-ați parcurs, n-ați citit toată cartea, dar în esență eu am văzut argumentația lui subsumată la trei idei. Pe de o parte avem civilizația contemporană de ani de zile, merge cumva împotriva sau neagă câteva dintre nevoile noastre fundamentale umane și asta se întâmplă prenatal, odată ce ne naștem, creștem și devenim adulți. Prin felul în care suntem crescuți, prin valorile promovate în societatea de consum, prin cultul aparențelor cumva mediat, acum și de realitatea virtuală, toate astea generează diferite tipuri de stres și în cele din urmă pot duce și la traumă. Apoi trauma e explorată și în detaliu, ceea ce se întâmplă în noi ca urmare a unor evenimente majore sau minore și care, așa cum spune Mate, are rezultat de conectarea unei părți din sinele nostru cu o limitare fizică și psihică. Iar urmele acestei traume, în forma lor psihofizică, fie că vorbim de sănătatea mentală sau sănătatea fizică,
devin indicatori pentru acele bucăți deconectate din noi și un prilej de autocunoaștere și în același timp de reîntregire, pentru că vindecarea, așa cum o vezi de Matei, e privită ca reîntregire. Iar această reîntregire e posibilă și prin principiile Compassionate Inquiry pe care autorul le detaliază undeva spre finalul cărții. Deci cam în esență astea trei idei. O civilizație traumatizantă, trauma se vede fizic și psihic și ca să ne recuperăm avem nevoie să ne reîntregim în cele din urmă. Ai postat, Petronela, deja chiar înainte să începem această lansare, pentru că ăsta este unul dintre punctele nodale, ca să înțelegem ce este și ce nu este trauma. Ce este și ce nu este trauma și cumva și ce face din noi. Mate detaliază, noi am mai discutat și anul trecut la un moment dat despre traumă, înaintea apariției acestei cărți, dar consider că e oportun să revizităm problema asta înțelegerii conceptului, mai ales că acum Gabor Mate aduce și în discuție și consecințele această deconectare. Deci ce face cumva trauma din noi și ce înseamnă această deconectare? Cum ai privit tu lucrurile? Da, cred că aici mi se pare că ideea de traumă, conceptul de traumă, cuvântul traumă sunt folosite fie excesiv, fie insuficient. În același timp, asta e paradoxul, pentru că pe de o parte am banalizat termenul ăsta și îl folosim în toate contextele complet nepotrivite, da? M-am traumatizat, că am văzut ce film, m-am traumatizat, nu asta înseamnă trauma, iar acolo unde ar trebui să se discute despre traumă, da? Adică în cabinetele psihologilor care să fie trauma-informed, în cabinetele medicilor care să pună întrebări legate de istoricele personale ale oamenilor cu care lucrează, în mediile, inclusiv corporate, unde sănătatea mentală ar trebui să fie o prioritate din punctul meu de vedere. Acolo e ca și cum cuvintele astea nu există. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, cred că e foarte important și... mă bucur foarte tare că Gabor este atât de popular în momentul ăsta, pentru că cu cât mai mulți oameni au acces la definițiile astea adecvate ale ce este și ce nu este traumă. De ce un eveniment dificil, da? Poate chiar cu potențial traumatizant, poate să rămână doar un eveniment dificil pe care l-am traversat cu multă reziliență și pe care îl depășesc în mod fericit, fără să rămân cu consecințe pe termen lung asupra psihicului și fizicului, da? Și ce înseamnă, de fapt, trauma, care este nu un evenimentul din exterior, așa cum îl vede Gabor, ci ceea ce se întâmplă în interiorul meu ca drept consecință a ceea ce mi se întâmplă din exterior, da? Și atunci el zice foarte bine și cred că trebuie repeta lucrul ăsta, că nu vorbim despre traumă, da? Nu vorbim despre traumă dacă în urma experiențelor pe care le-am trăit, da? Nu rămânem limitați, da? Constrânși, capacitatea noastră de a trăi, de a gândi, de a simți bucurie, de a avea încredere, de a simți suferință fără, zice el, să cedăm disperării, nu sunt alterate. Da? Deci dacă ele ne rămân întregi, nu vorbim despre traumă. Da? Dacă sunt capabil să mă conectez cu tristețea, cu durerea, cu anxietatea, fără să simt să mă simt complet copleșit, da? Sau îmi blochez aceste emoții prin comportamente de autoliniștire sau autostimulare, da? Care înseamnă de obicei tot felul de comportamente compulsive, adicții și deconectare de la realitate prin tot felul de mijloace la care fiecare dintre noi are acces. Da? Dacă nu ajungem să ne exagerăm sau să ne minimizăm propria existență și persoană ca să fim acceptați sau să nu simțim durerea respingerii, da? Și o chestie foarte interesantă și mie îmi place foarte tare această trăsătură care poate rămâne neschimbată în urma unui eveniment dificil, care nu se transformă în traumă, este capacitatea de a simți recunoștință și de a mă bucura și a avea în continuare încredere în frumusețea și în miracolul vieții, zice el. De a putea în continuare să văd că da,
trăiesc într-o lume imperfectă, în care au loc o grămadă de nenorociri, dar sunt atât de multe lucruri frumoase, da, și care îmi dau senzația de e foarte fain să fii în viață. Mă pot bucura de viață și de lume așa cum sunt ele. Chiar dacă da, accept că există și niște lucruri care mă vor răni, voi suferi, incertitudine, uneori haos, anxietate, evenimente care nu sunt neapărat așa cum mi le-aș dori. Dar nu-mi pierd încrederea în viață, nu-mi pierd încrederea și capacitatea de a vedea frumusețea, nu-mi pierd capacitatea de a simți recunoștință, care, by the way, este unul dintre ingredientele cheie, cât vine vorba și comune în când vorbim despre oameni cu vieți fericite. Asta au în comun, capacitatea de a simți recunoștință. Da? Ce face, pe de altă parte, trauma este că ne separă de propriile corpuri. Iar ăsta este unul dintre lucrurile la care lucrăm foarte mult în psihologia traumei. Capacitatea de a mă întoarce în corpul meu. Și sună așa cumva ASF. Dar am întâlnit medici care erau atât de deconectați de corpul lor, încât au ajuns cu niște simptome extrem de grave și în stare foarte gravă pe mâna altor medici în spitale de urgență, pentru că și-au ignorat simptomele și corpul, și medicii în mâinile cărora au ajuns au fost șocați să afle că tratează un alt medic. Da? Deci separarea de corp este modalitatea prin care ne apărăm de a simți emoțiile alea copleșitoare, pentru că corpul e depozitarul emoțiilor. Schimbările la nivelul fiziologiei noastre sunt foarte clare în momentul în care simțim emoție puternică. Ca să nu mai simte emoția aia, mă separ de corp. Da? Mă amorțesc. Asta face trauma, e unul dintre lucruri. Ilustrativ, mi se pare oportun să reamintesc, probabil mulți dintre cei care ne urmăresc știu, dar tu în romanul Ajută-mă să nu dispar, ilustrezi foarte bine exact ideea asta de amorțire și de deconectare de propriul corp și prin niște metafore foarte frumoase, acolo fiind vorba de o traumă cu T mare, cum ar spune Gabor Mate. Exact, da, o traumă exact. Cu T mare, de abuz sexual. Da. Și uitasem că am făcut asta în Ajută-mă să nu dispar, dar acolo eroina mea simte și fizic, da? E aproape o experiență de decorporalizare. De altfel, foarte des întâlnită când vorbim despre abuz sexual. Cel mai adesea, da, că vorbim despre separarea de corpuri, cel mai adesea victimele abuzului sexual vor relata ulterior că s-au uitat de sus, deasupra, la ceea ce li se întâmpla. Ceea ce înseamnă că nu erau prezente în corpul lor, fiindcă dacă ar fi fost, ar fi fost copleșitor să simtă suferința și durerea aia. Da? Deci, ăsta este unul dintre... Atunci când simțim că nu mai suntem în contact cu corpul nostru, că nu mai simțim durerea, că nu mai simțim plăcerea, că corpurile noastre sunt amorțite și nu avem niciun fel de conexiune la nivel minte-corp, acolo deja e semn că undeva, cândva, am decis că trebuie să ne separăm ca să putem supraviețui. Da? Ceea ce duce la disocierea de trăirile noastre viscerale, de emoțiile noastre, cum ziceam, pentru că sunt depozitarul. Nu mai simt. Dacă eu nu sunt prezent în corpul meu, nu mai am cum să simt emoțiile alea. M-am salvat cumva de la a le simți. Asta nu e o experiență pe care un adult, din punct de vedere emoțional, o pune în scenă. Da? Asta este apărarea pe care eu, ca copil, am avut-o. Da? Și pentru că n-am putut să evoluez emoțional într-un mod sănătos ca să ajung, să mă individuez și să ajung un adult din punct de vedere emoțional, rămân blocat în stadiul ăsta și continui să pun în scenă din nou și din nou același mecanism de supraviețuire care mă separă și mă disociază de trăirile mele, de emoțiile mele. Un alt lucru pe care îl face trauma este că ne rigidizează foarte tare răspunsurile, da? Pierd flexibilitatea răspunsului și reacției. Devin o persoană extrem de rigidă, cu principii, da? Din principiu aud foarte des asta, da? Asta este un principiu, nu? Trebuie să mă uit un pic, să pot face distinția între valori, principii personale și rigiditate mentală. Rigiditatea mentală, lipsa răspunsului flexibil, este semn de traumă. Da? Mă face să mă uit la mine dintr-o perspectivă a rușinii, despre care ziceam că este o emoție extrem de joasă.
E una dintre cele mai greu de suportat emoții. Și ce este cel mai teribil și înfricoșător la rușine este că ca să mă fac bine, da? Ca să mă vindec, eu am nevoie să ajung la mine, să mă reconectez la mine, la cel sine, da? Să-l reîntregesc. Ori rușinea este ceva care mă face să mă separ și mai mult de sinele ăla, care mi se pare inacceptabil. Rușinea, de fapt, ce face este să-mi spună mie despre mine că ceva în legătură cu mine este atât de îngrozitor, de inacceptabil, de putred, de neregulă la mine, încât dacă ceilalți ar afla, m-ar abandona cu toții și n-aș mai avea niciodată vreo posibilitate să mă conectez cu altcineva. Și atunci încerc să acopăr, da? Dar acoperind bucata aia din mine pe care o consider atât de inadecvată și de îngrozitoare, mă separ și mai mult de mine. Asta face trauma, da? Și sigur, apropo de capacitatea de a vedea lumea ca un loc totuși eminamente frumos, da? Îmi distorsionează viziunea asupra lumii, da? Trăiesc într-o lume în care văd doar pericole, în care mă simt amenințat tot timpul, în care văd doar lucrurile extrem de negative, cu o viziune neagră asupra lumii. Lumea nu e un loc în care mă simt în confort. Da, tocmai că sunt hipersensibilizat pe anumite zone pe care, așa cum am amintit, nu le accept, nici nu le pot privi în față. Adică asta e problema, că nici cu ele nu pot sta tu, dar aminte să le arăți lumii. Un ultim lucru care mi se pare extrem de important este că mă scoate din prezent trauma. Pentru că prezent înseamnă inclusiv să fiu prezent în corpul meu, da? Deci mă trată din prezent și atunci ajung să balansez între depresie, ruminație, anxietate, îngrijorare despre viitor. Sunt tot timpul în acest balans între depresie și anxietate, da? Sunt tot timpul în mintea mea și incapabil să fiu în prezent, pentru că nu, durerea mă duce înapoi la momentele și mă face să fiu ancorat în ceea ce mi s-a întâmplat, incapabil să uit, să iert, să mă împac cu viața mea și temător spre anxios, disperat despre viitor. Da, și voiam să mai adaug că e probabil ca orbirea asta care se petrece în zonele de specialitate, așa cum aminteai și tu, că nu se vorbește suficient despre trauma în cabinete, cred că e dublă, adică e și de partea, să zicem, specialiștilor care, într-un fel, poate că se tem de conceptul ăsta care e atât de complex și antrenează atât de multe consecințe încât de unde le apuc și cum le cântăresc. Pe de altă parte, în cazul pacienților, intră foarte bine în ritual mecanismele, pe lângă mecanismele de adaptare și justificările raționale. Adică dacă aleg diferite comportamente, cum spuneai, ca să mă reglez emoțional, ca să-mi compensez anumite răni, o să le găsesc o justificare, adică nu o să le văd ca ceea ce sunt. Până la urmă, parte din drumul lung al terapiei este să descoperi la ce îți folosesc acele lucruri care în același timp te nemulțumesc, dar pentru care găsești și justificări. Lucrurile mi se pare că se complică și în discuția pe care o propune Gabor Mate, pentru că o parte din traumele despre care discută, că discută despre traumele cu tâ mic și cu tâ mare, adică da, dincolo de noțiunea asta de eveniment catastrofal, că e vorba de a fi martor la ceva îngrozitor sau de a trăi un abuz de natură sexuală sau fizică și așa mai departe, traumele cu tâ mare pe care le decelăm și relativ mai ușor și îmbracă caracterul ăsta obiectiv care ne este familiar, mai discrete, mai subtile și mai frecvente, până la urmă, mai răspândite, probabil că sunt traumele cu T mic. Și aici apare semnul de întrebare că multe dintre traumele astea cu T mic se dezvoltă în perioada copilăriei, când suntem perfect vulnerabili și când avem nevoie de asistența adulților și părinților în primul rând. Și acolo experiența asta a faptului că nu sunt văzut, că nu sunt știut în amorțiat. De fapt, cred că cel mai important lucru, dincolo de, sigur că e nevoie de această oglindire cât mai curată când vine vorba de ființa mea atunci când sunt foarte mic. Ce zice Gabor și ce mi se pare mie extrem de relevant este că
cel mai important lucru pe care pot să-l ofer copilului în calitate de părinte sau care nu mi-a fost oferit în calitate de copil este acea conectare de care am nevoie atunci când emoțiile sunt copleșitoare și eu nu mă pot autoregla, pentru că eu ca copil nu am această capacitate. Sistemul meu nervos autonom este atât de fragil și de fragil încât nu poate, nu are mecanisme și instrumente de autoreglare. Are nevoie de un adult care să fie el reglat și echilibrat ca eu să pot să-mi conțin emoțiile alea și să traversez și să pot vedea că nu o să fie copleșitoare și nu o să dureze la infinit. Pentru că copiii sunt prinși în bucla acestui prezent. Ei trăiesc un moment de acum la infinit. E foarte greu să înțeleagă, ok, dacă acum mă simt așa, peste 6 minute nu o să mă mai simt așa sau peste o oră. Ei nu au acest timeline al viitorului, prezentului și trecutului ca să înțeleagă că emoțiile trec. Și atunci dacă nu-i nimeni lângă mine, sunt singur cu ceea ce mi se întâmplă, voi crede că așa va, așa, asta e viața. Și pot să-mi imaginez, nu mi-amintesc, pentru că m-am deconectat la momentele alea ca să pot supraviețui, dar cred că așa arată iadul. Am stat și m-am gândit de câteva ori că așa arată iadul. Să fii copil mic, să simți experiență copleșitoare de durere, de rușine, de frică, de teroare, de habar n-am, nesiguranță extremă și să nu fie nimeni acolo lângă tine să te ajute să te reglezi, să-ți spună că va fi în regulă, să te țină în brațe, să facă ce ai nevoie, cred că așa arată iadul. Și să și crezi în același timp, pentru că experiența ta e foarte concretă, foarte acurată în prezent și toată viața ta este un moment de acumuri și de prezenturi, să crezi că așa va fi mereu, ăla e iadul, din punctul meu de vedere. Și are o grămadă de sens de ce ajung să mă deconectez de corp și de emoții, să nu mai simt chestia aia. Acum sunt două chestiuni, poate și de ordin practic sau cumva m-am mai uitat și pe întrebările lansate de cititori, că aici e o problemă cu miez, în felul în care ne raportăm la copiii noștri și grija aceasta de a nu-i traumatiza. Pe de o parte, așa cum ai sugerat și cum sugerează până la urmă și Gabor Mate, una dintre nevoile fundamentale pe care societatea nu le îndeplinește este această posibilitate de liberă expresie emoțională, să învățăm să ne trăim emoțiile. Și atunci copiii, așa cum ai și amintit, ajung să trăiască și experiențe frustrante, unde trasăm granița între frustrarea care poate avea funcție maturizantă, pedagogică și ok, uite, acum trăim o emoție negativă și o lăsăm să fie și așa, și momentul în care ea se poate transforma într-o sursă de traumă. Mie mi se pare foarte clar lucrul ăsta. Dacă avem în minte ce am zis eu mai devreme, și anume că copiii nu se pot autoregla din punct de vedere emoțional, da? Și că au nevoie de prezența unui adult pentru a se liniști și pentru a traversa emoția respectivă așa cum trebuie traversată, da? Ea începe, are un vârf, după care descrește, trece, da? Nu e ca și cum... Noi ca adulți nu ne dăm seama de lucrul ăsta. Adică în grupurile mele, când lucrez cu oameni și îi întreb cum se simt, majoritatea îmi răspund cum se gândesc, după care încet, încet învață să vadă cum, pe parcursul la 2-3 ore, 4 ore de lucru, cât durează un workshop, facem foarte des check-in-ul ăsta emoțional, da? Luăm temperatura emoțională ca să vedem, de fapt, cât de volatile sunt emoțiile. Da? Că pot să încep foarte anxios și peste 10 minute după un exercițiu să devin foarte conectat, după care liniștit, după care bucuros, după care trist, dacă am făcut... Da, emoțiile vin și trec, sunt, nu cum zice filozofia budistă, ca norii pe cer, vin, trec. Nu, nicio emoție nu rămâne definitiv cu mine, decât dacă mă identific cu ea la un moment dat. Da? Și... dacă iau un calcul lucrul ăsta, ca să mă întorc la ce ziceam, că copilul ăla are nevoie de mine ca părinte, da? Eu cred că e foarte clar care este diferența dintre frustrare și ceea ce poate însingurarea aia, să stau singur cu emoțiile alea și ce ziceam eu că se simte iadul. Ok, copilul vrea ceva ce, să zicem că nu este acceptabil în momentul ăsta, nu e accesibil, da? Și trăiește furie. Sunt acolo lângă el și spun, e în regulă, ești furios, înțeleg că ești furios, da? Rămân ferm pe poziție, da? Dar rămân copilul, lângă copil și îi dau voie să-și exprime emoțiile,
Da? Fără să îl fac vinovat pentru că simte lucrurile astea, fără să îl rușinez pentru că simte asta, fără să-i cer să-și blocheze emoțiile, da? Da, va trăi frustrare. Și e în regulă lucrul ăsta. Dar voi fi acolo lângă el să-l țin. În secunda în care l-am încuiat în cameră sau în baia întunecată ca să se liniștească, să se potolească și las singur, da? Pe de-o parte emoția crește, devine copleșitoare, iar eu nu mai sunt acolo ca să-i o conțin. Este posibil, apropo de asta, din încercarea, pentru că Gabor Mate vorbește exact despre potențialul ăsta traumatizant, nu doar al faptului că, ok, am trăit o experiență negativă, dar n-am avut parte de suficient de experiențe pozitive. Și tocmai în ideea asta au apărut răspunsuri de astea de parenting de tip no limits, în care nu mai impune neapărat limitele, din frica de a nu traumatiza. Și mă gândeam, deși Gabor nu cred că discută, nu mi-amintesc, dacă poți să ajungi să trăiești, să generezi traumă în copilul tău, tocmai din teama ta de a nu traumatiza. Și neimpunând limite consistente, ferme, care sunt necesare în actul de parentaj din punctul ăsta de vedere, din teama de a nu traumatiza, să generezi un alt tip de traumă al copilului care nu are nicio limită și care după aceea... N-aș numi asta traumă, dar cu siguranță pot să generez o grămadă de anxietate, pentru că lipsa limitelor ferme înseamnă pentru un copil și lipsa siguranței. Un copil fără limite nu se simte în siguranță și atunci dacă nu se simte în siguranță, asta va genera foarte multă anxietate. Da? Și mai e vorba aia care zice, și aici o să las un pic mai jos, da? Care zice că copiii crescuți așa ajung la psiholog, copiii crescuți așa ajung la pușcărie sau la casa de nebuni, deci așa, fără niciun fel de limită, și copiii crescuți așa sunt cei care duc vieți cât de cât, da, împlinite și firești, să spunem așa. Tocmai pentru că prea multă grijă, da, creează foarte multă anxietate, de asemenea, pentru că ce-i transmit copilului când am prea multă grijă de el este că el nu poate și că n-am încredere în el că se descurcă singur, iar când îi las complet cumva viața fără niciun fel de îngrădire sănătoasă, îl fac să se simtă nesiguranță, îl fac să simtă poate să se întrebe dacă îmi pasă de el cu adevărat, dacă eu nu-i pun niciun fel de limită și nu îi trasez niciun fel de garduri din astea care să-l simt. La ce sunt bune gardurile și limitele? Ca să ne țină în siguranță. Și creează și o distorsiune perspectivală ulterior, dacă, să zic, cel criticat, așezat și pus la pământ, vede lumea ca pe un loc ostil, amenințător, din coace exact. Vedem lumea ca pe un o tipsie de-asta care ni se dă și tot nu se cuvine și e la fel de nerealist și asta. Exact. Cu probleme ulterior. Și dezvolți o personalitate de tipul misecuvenistă, da? care este... care e pierzătoare pe termen lung și când vine vorba de relații și în relația cu mine însumi. O cititoare, sau mă rog, cineva a postat, Anca Alexandrescu a postat o întrebare pe pagina ta, care mi se pare interesantă, cum putem interveni în viața copiilor adolescenți, ne să zicem că sunt ceva mai mari, pentru vindecarea traumelor transmise fără să vrem, ei nefiind conștienți și ne recunoscând că au nevoie de ajutor. Deci să zicem că noi dezvoltăm insight-ul că ok, am avut niște probleme și prin traumele trăite i-am afectat pe copiii noștri, care să zic că au deja și o vârstă la care putem dialoga, dar totuși ce să facem atunci? Din știința mea, așa, și din și ca mamă și ca terapeut, adolescenții au nevoie doar să fie ascultați, văzuți și tratați ca, în cea mai mare parte, ca niște adulți, în sensul în care cu respectul cuvenitul la adulți. Nu, pentru că ei nu sunt adulți, da? Cortexul lor prefrontal nu e crescut, nu au control rațional asupra emoțiilor lor, încă amigdala e foarte, foarte ușor inflamabilă și vin de acolo din această vâltoare a minții, cum o numește Siegel, da? Însă, atunci când
Eu ca în primul rând, ce am observat este că adolescenții au nevoie de părinți care să încerce măcar să fie ei bine. Da? Să nu simtă pe umerii lor povara nefericirii ori unei relații care se tărăște, ori unor părinți care se sacrifică, cărora le e greu, să-i vadă pe părinții lor că măcar încearcă și că fac lucruri pentru ei, să devină un model din punctul ăsta de vedere. Întotdeauna trebuie să ne punem întrebarea, ce fel de model sunt eu pentru copilul meu? Ce vede la mine copilul? În relație? Ce vede la mine în relația cu mine? Da? Și pentru că în funcție de cum mă percepe copilul, va lua la un moment dat și își va crea scenariul de viață în două direcții. Fie își va dori să fie ca mine pentru că mă admiră și îi place ceea ce vede la mine, fie va lua o decizie conștientă sau inconștientă să facă exact opusul. Nu întotdeauna ne este asta. Ajungem, chiar dacă luăm această decizie, devenim într-o formă sau alta părinții noștri. Da? Și atunci, ce are copilul nevoie, în primul rând, este să se vadă că părintele își dorește măcar să facă pace cu el, să fie bine cu el. Da? Și atunci, eu întotdeauna spun, noi părinții avem de lucru. Când copiii noștri nu sunt bine, noi suntem cei care trebuie să lucrăm la noi. Odată ce noi reușim să ne conectăm cu noi, să fim mai bine, să intrăm într-o formă de autocompasiune, să încercăm să ducem vieți mai cu sens, mai împlinitoare, copiii noștri vor înflori pe lângă noi. Este experiența mea ca părinte. Da? Și am văzut foarte des întâmplându-se asta în jur. Cel mai des auzim în grupuri despre oameni care vin și spun părinții noștri, da, au stat pentru noi în relații care i-au chinuit teribil. Eu nu vreau povara asta. Nu vreau, este ceva prea greu pentru mine de dus. Vreau să las jos asta. Da? Deci asta se întâmplă adesea. Eu recomand lucrul cu noi ca părinți. Da? Să ducem. Și când ducem, când vine un adolescent în terapie, nu e ca și cum noi putem lucra cu adolescenții, cu instrumentele cu care lucrăm cu adulții, că nu se poate lucrul ăsta. Însă putem să fim acolo, noi ca terapeuți, ceea ce părinții de obicei nu reușesc. Empatici, fără judecată, să-i ascultăm și să încercăm să-i cunoaștem cu adevărat așa cum sunt. Da? Pentru că cel mai adesea noi avem o narațiune despre copiii noștri care nu are nicio legătură cu realitatea. La workshop-ul din weekend mi-a zis o doamnă, o fată cu care lucram, mi-a zis, eu ar fi putut să vină cineva să-i arate maică mea fotografii cu mine fumând și nu ar fi crezut pentru că în capul ei, fica ei nu fuma. Atât de puternică era narațiunea pe care ea și-o spunea despre fica ei, dar de fapt era o narațiune pe care și-o spunea despre ea însăși ca mamă. Da? Copiii care fumează sunt copii crescuți proști cu mame care nu sunt în regulă. Dacă fiica mea nu fumează, dacă eu cred că fiica mea nu fumează și mă orbesc la această posibilă realitate, înseamnă că eu sunt o mamă bună. Salvez în imaginea pe care o am despre mine. Da. Exact. Și atunci e foarte important să ne activăm curiozitatea față de copiii noștri. Bă, cine e copilul meu cu adevărat? Că asta au nevoie, să fie văzuți, să fie ascultați, să vadă interes real față de ei, nu față de o imagine. Apropo de mitul normalității, de să fim ne dorim să fie copiii noștri normali, să facă aia și aia, lucruri foarte bine definite așa despre care vin din percepția și iluzia și fantezia noastră despre viitorii noștri copii. Unii știu ce meserie o să aibă copilul înainte să îl conceapă. Da? Și atunci, dacă noi ne permitem să ne cunoaștem copiii, să intrăm în conexiune cu ei, să facem chestii faine care vin din hai să două dracului de școală, două dracului de orice ar fi pe ce pun eu presiune, haideți să stăm 3 ore și să povestim, hai să ieșim la o cafea, ești adolescent, hai, povestește-mi, nu știu, care e chestia aia care te interesează pe tine? S-ar putea să mi se pară o prostie, dar hai să deschid o carte despre asta, să caut pe Google, să mă antrenez în a face chestia aia împreună cu copilul meu, să-i arăt că îmi pasă atât de mult de el încât adopt cumva o pasiune ca să avem un punct comun, de unde să începem să creăm relația aia. Și să intru în lumea lui și să-i o respect, așa cum exact. E. Să vedem și ce ne mulțumește pe el, că și mie mi se pare că o alianță terapeutică trebuie să pornească de la agenda lui. Doamne, și dacă, să zic, eu consider că ar avea nevoie de terapie, că, într-adevăr, poate că i-am
generat sau am început să însămânțez niște traume pe acolo. Dacă nu pornesc de la lucrurile care se confruntă el, ci doar ce anticipez eu și ce pregătesc eu mental, o să întâmpin rezistență în cele din urmă. Adică nu. Da. Fapt, atât de simplu, că tot ce ne dorim, toate ființele umane, ce avem, ne dorim și avem nevoie, este de atașament sănătos. De oameni care să ne vadă, să ne iubească pentru ceea ce suntem. Exact. La baza, asta este dorința tuturor ființelor umane și toate comportamentele noastre, de fapt, că sunt adaptative, că dezadaptative, că toate pornesc de la această nevoie de bază. În esență, nu ne dorim decât să fim iubiți. Și acesta este și conflictul cel mai frecvent generator de traumă între atașament și autenticitate. Autenticitate. Da, pentru că din nevoia de a fi iubit, voi ajunge să renunț la cine sunt. Vreau să-ți fac pe plac ție, mamă, ca să mă vezi și să mă iubești. Doar că în procesul ăsta eu mă pierd pe mine. Și ajung adult la 35-40 de ani și habar n-am cine sunt. Nu știu ce-mi place, nu știu ce aș fi făcut în viață dacă n-aș fi urmat prescripțiile tale, nu știu ce-mi doresc. Nu știu cum arată cu adevărat, cum sunt mobilat cu adevărat pe interior, pentru că ți-am făcut pe plac ca să nu-ți pierd iubirea. E un aspect care, mă rog, mie mi-a stârnit întrebarea asta, teoria asta a traumei pe care o propune Gabor Mate, pentru că el, în esență, critică reducționismul ăsta biologic și genetic care a marcat jumătate de secol 20 și concentrarea asta așa a medicinei și a întregilor științe legate de sănătatea omului în direcția asta. Dar mă întreb dacă nu cumva, pentru că apropo de suprainflarea termenului de traumă și folosirea lui foarte frecventă, dacă nu riscă și Gabor Mate să supraliciteze rolul traumei, să-l așeze ca un nou țap ispășitor pentru toate relele. Într-un fel, într-o altă măsură, genul ăsta de abordare e de la Freud încoace, cel puțin în zona psihologiei. Hai că găsim noi nucleul care o să ne explice tot și din care pornesc toate. Și a mai fost, lucrurile astea sunt cumva discutate și problematizate și istoric, pentru că atunci când a fost vorba de strategii psihoterapeutice, precum e hipnoza, de exemplu, și hipnoza regresivă în mod deosebit, când oamenii erau puși într-o stare de transă și dintr-o dată, în perioada în care această abordare era foarte de succes, au început să apară foarte multe amintiri legate de abuzuri sexuale, care o parte dintre ele, un procent, mă rog, probabil nu foarte mare, dar s-a dovedit că au fost în cele din urmă inventate, adică capacitatea, sugestibilitatea. Eu nu cred lucrul ăsta și asta este o discuție pe care noi avem în formarea cu Gabor legat de cât de mult poate terapeutul să inducă unui client, de exemplu, un abuz sexual, că asta a fost foarte des adusă pe tapet. Da, nu neapărat. Aici putem discuta de identificarea, domnule, dacă pornim deja cu ochelarii descoperirii traumei, o să găsim ceva traumatic inevitabil. Dar asta pentru că e ceva traumatic acolo sau pentru că ochelarii noștri asta ne filtrează? Hai să te întreb ceva, Sever. Dacă eu acum încep și ți explic și te conving că ai fost urs când erai mic, cât de susceptibil ești la un moment dat să începi să crezi că ai fost urs când erai mic pentru o bucată mică de vreme? Da, pare puțin probabil. Nu știu ce să zic. Exact. Despre asta este vorba. Da? Mie mi se pare că este foarte... Că poate un abuz sexual sau o anume traumă, exact așa cum mintea încearcă să înțeleagă și să inventeze ca să acopere un gol, da? Din memoria explicită, poate că asta aici pot să cred și sunt absolut convinsă că așa este. Că mintea noastră are nevoie să înțeleagă și atunci își fabrică povești care să explice. Da. Dar ce să explice? O emoție pe care eu am simțit-o. Emoția prădătorului, emoția victimei în fața prădătorului sexual. Da, poate că e o amintire la care nu mai am acces deloc, însă dacă cineva poate să mă convingă pe mine că am fost abuzat sexual, înseamnă că eu am simțit cel puțin o dată în viață emoția pe care doar o victimă în fața unui prădător sexual o poate simți. Că așa cum te pot convinge pe tine că ești urs, tot așa pe un om care n-a avut niciodată tipul ăsta de emoție să-l trăiască în corp, Nu să-și inventeze o poveste. Nu o să-și construiască o narațiune în jurul acestei povești.
Da, poate că nu s-a întâmplat așa cum în hipnoză sau nu știu, da, încerc să înțeleg cu mintea, dar ceva s-a întâmplat acolo dacă eu îmi pun întrebările astea și ajung să încerc să justific o emoție inventând o poveste despre ea. Da? Așa că, din punctul ăsta de vedere, eu nu cred că este că ne uităm cu ochelarii ăștia. În același timp, mă uit la Gabor și, așa cum îl cunosc eu și cum l-am văzut lucrând, poate identifica la fel de bine lipsa traumei. Da? Și capacitatea și reziliența crescută a oamenilor care nu au trecut până asta, care pot să treacă prin niște evenimente extrem de tragice, păstrându-se pe ei integri. Este chiar povestea, cred că și în carte, este povestea acelui tată și bărbat care își pierde într-un accident aviatic și nevasta și cele două fete. Da? Și doi ani mai târziu, în loc să se sinucidă sau să nu mai poată trăi, se duce în India și deschide niște școli și în memoria fiicelor lui, care erau artiste, ajunge să creeze bine pentru alți oameni, crezând în continuare în binele de pe lumea asta. Da? Nu știu, okay, probabil că sunt și subiectivă. Eu iubesc omul. Da, eu mă bucur că ai adus în discuție și faptul că, ok, poate să vadă și un om care e lipsit de traumă. Pentru că, la un moment dat, dacă ăsta este, cum spuneam, ochelarii pe care ne punem, o să vedem traumă în toate. Era un interviu cu el în care un intervievatorul îi făcea o paralelă cu Matrix și spunea, domnule, tu acum ne dai cu pilula albastră și pilula roșie. Luăm pilula roșie și după aia începem să vedem trauma din oameni și nu mai putem să vedem lucrurile ca înainte, peste tot o să vedem niște urme de traumă. Dar iată eu cred că este din potrivă. Uite, un lucru pe care mie mi l-a adus formarea cu Gabor și este faptul că recunosc cu mare ușurință lipsa traumei în oameni și capacitatea crescută unor oameni de a fi rezilienți, de a se bucura de viață. Mi-e foarte ușor să văd și asta. Okay. Adică nu e doar, dar în același timp pot să văd și care sunt răspunsurile lor la traumă. Da? Iar asta, dar și asta mă face foarte smerită cumva în fața durerilor și mă activează foarte multă compasiune pentru oameni. Nu mi se pare că e un ochelar care își propune să diagnosticheze atunci când o face, ci este mai degrabă un ochelar care își propune să înțeleagă, să accepte și să trateze cu înțelegere, cu empatie, cu compasiune aceste lucruri. Da? Da. Da. Am spus, cred că mi se pare important că ai adus și versiunea asta, pentru că asta a fost în cele din urmă și critica dată lui Freud, apropo de conceptul de normalitate, poate discutăm de asta puțin mai târziu. În momentul în care postulezi o teorie care explică tot și sparg granița dintre normal și patologic și așez totul pe un spectru în care nimeni nu e cu adevărat, până la urmă, normal, nu există om sănătos, ci om care n-a trecut prin suficiente ședințe de psihanaliză. Era o glumă adaptată oarecum și la fel... Da. Gândește-te că în proximitatea noastră și a lui Gabor ajung mai ales oameni care sunt traumatizați, că de-aia merg la psiholog, la psihiatru, da, în școală de da? Adică, asta nu înseamnă că toți oamenii sunt traumatizați, dar ăia care ne caută pe noi sunt, că de-aia ne caută. Da? Da. Și atunci e normal. Da. E important să ne dăm seama de asta. Da, nu vreau să epuizez discuția cu subiectul ăsta, vreau să trecem un pic și la ideea asta de boală ca profesor, perspectivă pe care o discută în capitole elaborate Gabor Mate. Deci după ce inventariază impactul pe care l-au toți factorii amintiți în prima parte a volumului, nevoi neglijate, toxicitate culturală, inclusiv cu rasă, cu clasă, cu competitivitate și egoism, cu stres cronic, deci, Matele inventariază impactul lor asupra noastră ca ființe unitare psihofizice în forma bolilor. Și în perspectiva lui, boala devine un profesor, un călăuzitor, marker unei dimensiuni neglijate, așa cum spuneam, o lipsă de armonie interioară,
Fie că asta se traduce în, sau originează într-o furie reprimată, într-o respingere trăită dureros, în incapacitatea de expresie emoțională, blocaj emoțional sau în obsesia controlului compensator. Unii, ce spune felul în care am trăit? De fapt asta voiam să spun. Am găsit provocatoare perspectiva asta cu boala ca și călăuză, pentru că mă întâlnesc și eu frecvent în practică cu situația asta, cu oameni pentru care experiența bolii devine copleșitoare. Nu pentru că n-ar fi o experiență dificilă în sine, adică nu e nimeni care să-și dorească să fie bolnav și să nu fie și o altă problemă de fond acolo, dar poziția asta, care e o poziție de vulnerabilitate, e uneori trăită cu mult mai mare dificultate de către unele persoane care nu sunt obișnuite să fie așezate în zona asta. Unii caută să se lupte cu ea, să o nege, să se agațe, mă rog, unii se agață și de ea ca să mențină suport și atenție pe care nu știu să le primească într-o altă formă, dar cazurile frecvente sunt cele astea de luptă și de negare. Și boala e un adversar care trebuie eliminat, care trebuie îndepărtat. Toate metaforele alea militare, duse și în practica oncologică sau desprinse de acolo, dar care acum sunt prezente în toate tipurile de specialități. Duc război, boala, cu război din punctul ăsta de vedere. Și într-un fel mă confrunt cu această dificultate pentru că da, ok, mai ales dacă de pildă vorbesc despre depresie și sunt oameni care erau obișnuiți să lucreze la un standard foarte înalt, să facă 7.000 de lucruri, să îndeplinească 10 de roluri, fără să-și pună problema neapărat de ce fac toate lucrurile astea și dintr-o dată constată că nu mai pot să le fac. Și ok, eu ca psihiatru le dau medicamente, dacă să zicem că suntem la spital și consideră, da, aveți o depresie, e necesară și compensarea asta medicamentoasă. Corect. Până intră în acțiune medicamentele, odată că durează și îmi dau seama că și ameliorarea nu o să fie peste noapte și în tot timpul ăsta sunt zile la rând în care chei, stai și te, în ghilimele, te uiți la pacient, trebuie să dialoghezi cu el și îți spune de cât de greu duce această experiență a neputinței și a vulnerabilității. În timpul ăsta, pornind și de la considerentele astea lui Gabor Mate, am considerat și eu că e important ca omul să stea, să reflecte legat de stările pe care le trăiește, așa negative cum sunt, fără să le îngroape, fără să fugă de ele, fără sfaturi din astea de hai, trebuie să faci ceva să-ți distragi atenția, să-ți ocupi timp, să nu mai stai cu emoțiile tale până la urmă. Pentru că am avut tentația asta și mi se părea firesc și de bun simț. Dom'le, un om e într-o situație dificilă, îi trăiește o experiență neplăcută, hai să-l scoatem de acolo. Da. Uneori, exact în zona asta de înțelepciune subtilă, ne duce Gabor Mate, spune că da, nu e cazul. Adică întreții, de fapt, mecanismele compensatorii și primul pas este, de fapt, să reușești cât de cât să te apropii de stările alea și de emoțiile alea. Și te gândești dacă, bun, situația în care am ajuns acum nu spune într-un fel ceva despre felul în care mi-am trăit viața, prioritățile pe care le-am organizat, poate într-o manieră pripită sau într-un alt fel. El mai spune da. O chestie foarte interesantă, nu mi-aduc aminte dacă este în carte, eu știu așa din discuțiile cu el, din formale, că însuși numele depresiei, în engleză, pleacă de la ideea că am depressed emotions, da? Depressed, le-am împins, le-am reprimat. Și atunci dacă am trăit mereu reprimând emoții, la un moment dat, ele apar la suprafață. Ce, dacă continui să fac asta, voi ajunge în același loc. Da? Mie depresia mi se pare un învățător foarte bun. Pentru că exact asta ne vorbește despre oare ce am făcut de m-am îndepărtat atât de mult de mine încât am ajuns în situația asta în care corpul, până la urmă, și toată fiziologia mea mă obligă să stau și să fac o schimbare. Mă oprește din ritmul în care eram și mă obligă, mă forțează să fac o schimbare în felul în care mă tratez viața, mă uit la lucruri. Ce ascund acolo? Și o pot privi așa,
Da, da, da. Sau pot privi ca pe un mare dușman care m-a cuprins și este... și cred că avem mult mai mult de învățat dacă ne ascultăm și vedem un pic oare ce încearcă să-mi spună corpul și toată fiziologia mea în momentele în care nu mă simt bine din punct de vedere emoțional despre felul în care am ales să trăiesc până în momentul ăsta. Și tocmai pentru că aduci și lucrul ăsta în discuție, voiam să te întreb, pentru că tu ai trecut prin experiența unor probleme de sănătate variate și ai vorbit și despre perioada aia pe blogul tău și în volumele pe care le-ai scris. Cum te-ai raportat la bolile tale din trecut și cum privești acum situațiile în care te simți rău sau treci printr-o perioadă de boală? Păi, în primul rând că mie mi-au dispărut toate bolile pe care le aveam și am avut foarte multe. De asta, pentru mine, toată teoria lui Gabor are foarte mult sens, pentru că eu am trăit toate lucrurile astea pe propria mea piele și fiziologie. Da? Eu am fost o femeie tânără cu foarte multă simptomatologie zgomotoasă, de foarte multe feluri, din zona de la colon iritabil la ceea ce internări foarte dese cu cum se cheamă boala aia când digestivă ce lapsus am în momentul ăsta toxinfecție alimentare, n-aveam nici pe dracu, adică era nicio toxinfecție, mâncam din același loc ca toți ceilalți oameni, eu eram singura care făcea toxinfecție alimentare, tot sindrom de vertij, foarte multe lucruri. Acum nici mi-l amintesc pentru că au boli inflamatorii pelvine, endometrioză, care acum au foarte mult sens uitându-mă la traumele mele. Pentru că au afectat acele zone ale corpului care erau responsabile sau unde se simte anxietatea, depresia, locurile în care trăisem traumă fizică. Da? Deci, pentru mine are foarte mult sens în momentul ăsta. Iar eu sunt o femeie foarte sănătoasă acum, de foarte mulți ani, n-am avut probleme de niciun fel. Mai am corpul meu, pentru că am învățat să se exprime în felul ăsta și somatizează foarte ușor, am momente în care mai trec prin episoade foarte scurte de felul ăsta, așa parcă să-mi amintească. În momentele în care se întâmplă asta, eu îmi duc toată atenția acolo și mă întreb, ok, ce vrea să-mi spună în momentul ăsta corpul meu? Da? Eu știu. De exemplu, când mai am episoade din astea digestive, sunt scurte, dar sunt, că trăiesc foarte multă neliniște în momentul ăla, când a murit tata, a trebuit să lucrez chiar somato-emoțional ca să pot să-mi rezolv gastrita inflamatorie oribilă care s-a pornit în momentul în care tata s-a internat și trăiam în tensiunea aia, nu puteam să-l vedem. Dar eu nu mă întreb în momentul ăla... Oare ce se întâmplă cu mine? Sau e doar o recurență, e primăvară sau e iarnă, da? Cum că primăvara și toamna avem gastrită. Îmi pun întrebări despre mine. Ok, prin ce trec în momentul ăsta? Ce am nevoie să-mi dau? Ce instrumente am la îndemână? Pe ce pot pune mâna să mă ajut în momentul ăsta și să-mi aduc liniștea de care am nevoie pentru ca corpul să nu mai somatizez. Și am la îndemână, am terapeut somato-emoțional cu care lucrez, că îi pun mâna pe telefon, imediat am rezolvat problema. Lucrăm o oră, mă liniștesc. Știu că am ceva de adresat. Nu mi se mai pare că este doar o boală survenită din senin, care nu are nicio explicație. Da? Pur și simplu aduc foarte multă atenție acolo. Îmi asum responsabilitatea asupra trăirilor mele, da? Și mă uit să văd ce pot să-mi dau mie în momentul ăla ca să-mi fac să-mi fie bine. Și pentru că aș putea să mă uit la chestia asta cu vinovăție. Aș putea să mă uit să zic... Să spun că aici să antrena sentimentul ăla că... Exact. Mamă, uite, nu m-am făcut suficient de bine, nu sunt această campioană a terapiei care s-a vindecat complet și încă mai somatizez. Pot să aleg să fac asta? Sau pot să aleg să fiu responsible, da? Responsabilă și să aleg de data asta să mă uit la ce pot să-mi dau mie și cum pot să mă ajut pe mine, având în minte faptul că un sistem nervos care a trecut prin atât de multă traumă, abuz, nesiguranță, anxietate și așa mai departe, nu va fi niciodată ca cel al cuiva care nu a trecut prin asta. Și că vor fi momente în care va fi greu, mai greu ca altor oameni, dar acum am instrumente să mă ajut. Și aș vrea aici să fac o,
să mă duc la o întrebare care a apărut recurent și și acum am văzut că a pus-o cineva. Apropo de părinți copii și de faptul că în momentul în care le spunem părinților că copiilor au nevoie de attunement, cum o numește Gabor, și de sintonizare, da? de conectare și de ca noi să fim bine, da? Intră imediat în asta ne face să ne simțim vinovați. Ăsta e un răspuns traumatic. Da? Pentru că un răspuns cu flexibilitate ar fi că mă face să fiu response able, da? Adică responsabil. Pentru că copiii nu au venit în viețile noastre fiindcă au vrut ei, noi am ales să-i aducem în viață. Suntem responsabili pentru ei. Nu vinovați pentru ceea ce li se întâmplă, ci responsabili. Da? Și aia înseamnă că ăla e mic și nu poate și ok, și mie s-ar putea să-mi fie greu. N-am de ce să mă simt vinovat, dar trebuie să știu că eu sunt responsabil, că eu sunt adultul și că copilul ăla este în viața mea și trebuie să fac tot ce pot eu mai bine, da? În așa fel încât să-i ofer și un exemplu bun și un mediu sănătos. Tot ce ține de mine. Nu o să fac, nu sunt supraom, nu o să fac flic-flacuri incredibile, da? Nu, precum gimnaștii la trapez, însă e datoria și responsabilitatea mea odată ce am adus pe lume un copil să mă uit la felul în care îl cresc. Nu vinovăție, ci responsabilitate. Da, e și bine că ai subliniat ideea asta, deci nu o să fac totul, o să fac tot ce poți. Și la un moment dat, ar putea să fie și momente în care nu poți. Ok? Asta ține și de o acceptare a propriilor limite. Ok? Atât am putut în momentul respectiv. Dacă în momentele alea îmi ofer mie ce am nevoie ca să fiu bine, asta voi învăța și pe copilul meu. Că atunci când mi-e greu, știu să-mi ofer ce am nevoie ca să mă fac să-mi fie mai ușor. Da, vreau să ne apropiem, pentru că nu mai avem, din păcate, foarte mult timp, dar chiar vreau să atingem și bucățile astea legate de recuperare, reîntregire și de conceptul de normalitate. Pe scurt, cumva, dacă ne poți da, pentru că și Gabor Mate prezintă principiile acestui Compassionate Inquiry, dar tu ai privilegiul acestui insight de la fața locului și extins în practică, inclusiv cu el, cum funcționează această metodă? Cum, într-un fel, cum te-a ajutat pe tine, pentru că tu deja erai un terapeut și un client trecut prin psihoterapie, adică nu erai venită de nou în zona asta și, practic, presupun că o parte din lucruri, așa cum ai amintit, ți erau familiare, doar că au fost puse cumva, poate într-o altă perspectivă. Dar cum funcționează metoda asta? Concret. Ne întâlnim concret. Ce folosește Gabor ca instrumente este ancorarea foarte mult în prezent și în corp. Toate ședințele de Compassionate Inquiry încep cu grounding, da? Cu un exercițiu de ancorare în corp, de respirație, de a-mi simți corpul, de a aduce atenție acolo unde există tensiune, unde există constricție, unde există durere. Deci toate așa încep cu exerciții de grounding. După care explorăm intenția cu care vine clientul, aducându-l tot timpul în prezent, scoțându-l din minte și ducându-l în corp. Da? În momentul în care clientul spune, nu știu, am o problemă pentru că m-am certat cu nevastă mea și mă simt vinovat pentru că așa, îl scot din poveste, da? Nu lucrăm deloc cu povești, cu narațiuni. Îi lăsăm pe oameni să și le povestească, da? Dar nu intrăm acolo, nu validăm poveștile, nu intrăm în discuții de felul ăsta. Este o investigație, este o, da, o serie de întrebări cu, avem niște stepping stones, niște dar care nu sunt nici obligatorii și nici pot fi folosiți atunci când este necesar. Și de fapt ce facem este să-l aducem pe om foarte prezent în corpul lui, da? Să poată să-și identifice emoția la nivel de corp, să vadă ce vrea să zică emoția aia. Și foarte important, cât e de veche în corpul lui. Pentru că plecând de la premisa că toate reacțiile noastre emoționale exagerate din prezent
sunt de fapt răspunsuri la, la, la fie la credințe de, care țin de miezul ființei noastre, pe care le-am introiectat într-o perioadă în care nu eram foarte conștienți, fie de experiențe traumatice pe care nu le-am traversat, fiind conținut emoțional, ne întoarcem acolo, da? Îl ghidăm pe client până în momentul în care poate să-și identifice primele amintiri despre asta și creând un mediu plin de compasiune și de conținere, îl ajutăm să stea cu ele. Asta facem în Compassionate Inquiry. Îi ajutăm pe oameni să înceapă să-și simtă emoțiile și să le îndure cu prezența unui adult echilibrat. Recreăm, practic, acea relație pe care n-au avut-o niciodată, poate, în copilărie, în care să poată să-și simtă emoțiile așa cum sunt, să fie cu adevărat în contact cu ele, să ajungă să le îndure și să-și facă rewire, practic, la sistemului nervos și al creierului, în mediul ăsta în care se pot conecta la ei înșiși. Și îi ajutăm să se reconecteze la ei, fiind acolo pentru ei, da? Și stând cu ei împreună în durerea lor. Doar că pentru asta, da, trebuie să fim, pe de-o parte, noi oglinzi foarte curate, să avem agende pentru clienții noștri, să ne dorim să-i reparăm, și pur și simplu să fim niște martori foarte conectați și capabili să stea cu durerea. Pentru asta, toți cei care trecem prin această formare, lucrăm foarte mult la rândul nostru în calitate de clienți cu colegii noștri sau cu avem obligatoriu terapie personală în așa fel încât să fim capabili să stăm cu propria noastră durere, că dacă noi nu putem sta cu durerea noastră, nu o să putem sta cu durerea nimănui. Foarte important este relația terapeutică. Da? Gabor zice o chestie care mi se pare absolut validă din punctul ăsta de vedere și este și experiența mea, atât ca client cât și ca terapeut, că cine suntem noi este mai important decât ce facem noi. Da? Pentru că asta oferă acel cadru conținător și creează alianța terapeutică de care are nevoie omul să se simtă în siguranță, să-și poată vedea adevărul personal și îl ghidăm, da, ușor, ușor, către părțile alea rănite, da, pe care începe să le vadă, să le simtă și să se reconecteze la ele. Și în felul ăsta, ușor, ușor, ajungem să ne reîntregim. Nu pare mare lucru, dar e foarte greu de făcut. Și o practică, înțeleg, orientată sau care pornește de la nivelul ăsta somatic și pe care zone este exact. Somatice, pentru că în încercarea asta de a descoperi ce ne este propriu nouă, probabil că zona rațională, cognitivă, nu ne ajută foarte mult. Sunt multe justificări. Ne încurcă foarte tare. Și aici, de exemplu, o chestie, două instrumente pe care noi le folosim în Compassionate Inquiry sunt să întrerupem pe client, da? Să întrerupem narațiunea și povestea pe care mintea o brodează ca să-l aducem înapoi în corp, să-i oglindim niște lucruri pe care noi le vedem. Da? Deci, nu-l ajutăm dacă îl lăsăm să-și pună povestea în felul ăla și doar validăm narațiunea. Deci îl aducem în emoție. Iar a doua este partea asta de self-disclosure, care altfel este foarte discutată în mediile psihoterapeutice. Sigur, vine din zona asta psihanalizei, care nu e, a creat acest terapeut rece despre care Yalom povestea că după 3 ani de psihanaliză, când și-a întâlnit terapeut, așa a dat seama că habar n-are, nici nu se salută, a trecut pe partea cealaltă și a decis că ăla va fi tipul de terapeut care el nu va fi. Da? Deci acest terapeut impenetrabil, opac, care nu are emoție, care e acolo ca un stâlp de beton, da? La noi se încurajează lucrul ăsta și are legătură exact cu ce ziceam mai devreme, cu faptul că cine suntem noi are mai multă relevanță pentru oamenii cu care lucrăm decât ce știm să facem, da? Instrumentele pe care le folosim. Și dacă mă uit la da? Și la Yalom, și la Gabor, cred că unul dintre marile lor, în instrumentarul lor așa foarte mare, unul dintre cele mai puternice instrumente pe care ei le-au folosit a fost exact acest lucru. Faptul că au putut ei să povestească despre ei, că au putut împărtăși despre propriile lor vulnerabilități, despre propriile lor lupte, că s-au umanizat, da? Că au fost... Asta e cuvântul, umani. Fiindcă
dihotomia asta între vindecător și vindecabil. Da? Eu sunt vindecătorul, cel care are totul pus în ordine, nu mai am niciun fel de defect emoțional, sunt 100% bine și ăla care vine, vai de mama lui și mă uit la el de sus, de pe piedestalul meu de om care îl va vindeca pe el, cred că e foarte puțin productivă din punct de vedere terapeutic. Da, tocmai, adică în contextul ăsta mă gândeam și la una dintre întrebările care s-au adresat, cum reușesc să disting între ceea ce vine de la alții și am senzația că e al meu și ceea ce chiar îmi este propriu, astfel încât să mă înțeleg și să mă accept. Și cred că centrarea asta pe trăirile viscerale, în cele din urmă, că dacă te orientezi pe partea asta somatică, te duci la reacția primitivă, reacțiile care probabil sunt și cele mai precoce în cele din urmă în interacțiunile noastre și fac parte din inventarul cu care învățăm ABC-ul de relaționare cu lumea. În funcție de cum ne-am sensibilizat și structurile astea somatice de mici, ca urmate aduce în discuția asta inclusiv în teoria dependenței. Mă rog, e ușor controversată povestea asta, dar it makes some kind of sense. O lipsă de stimulare și de absența sintonizării și absența recompensei în momentele în care era necesar un anumit tip de reglaj duce la dezechilibre inclusiv în formarea neurotransmițătorilor sau receptorilor pentru o serie de neurotransmițători și atunci oamenii ăia vor avea nevoie de stimul mult mai puternic și de suplimente ca să poată să se regleze emoțional. Și de aici această vulnerabilitate inclusiv biologică spre zona dependenței. Deci, cumva, cred că sunt importante, într-adevăr, reacțiile astea și, mă rog, și informarea pe care o urmez eu în analiza existențială se pornește, cumva, de la momentul ăsta zero. Ok, ce ai simțit în impuls, în momentul ăla primordial, momentul zero? Poate să dureze și câteva secunde, uneori e foarte greu de capturat, tocmai pentru că vin după aia valurile de interpretări, de decizii și așa mai departe, de zona cognitivă și intră acțiune. Dar la bază și strict o sensul aș putea spune că ăla e momentul zero al prezentului trăit. Ăla este prezentul încă preverbalizat pe care îl trăiești în această reacție. Nu înseamnă că ok, acum asta e numai despre asta vorbim sau numai asta e de bază, dar ca să ancorezi ceva în tine, să descoperi ce reacție ai cu adevărat sau ce crezi tu despre o situație cu adevărat deep down inside, cum se spune, îți trebuie probabil tipul ăsta de exercițiu care nu e foarte ușor de practicat, într-adevăr, așa cum ai amintit. Nu e și deseori, tocmai pentru că oamenii sunt atât de separați de corpurile lor, spun că nu simt nimic. Uh-huh, dacă suntem în grup, eu am această glumă și îl rog pe colegul care stă lângă să pună mâna să vadă dacă a murit între timp omul care a spus că nu simte nimic, pentru că doar morții nu mai simt nimic cu adevărat. Și e o glumă așa, să destindem puțin atmosfera. Nu simt nimic înseamnă sunt atât de separat de corpul meu încât nici măcar nu-mi dau seama ce simt. Nu pot să identific asta. Da, e, sper la un moment dat când o să obții certificarea de plină în metoda asta să faci niște cursuri la rândul tău sau să intri și în zona asta de formare un pic, pentru că cred că am fi destui curioși măcar. Din câte știu eu, în România se pregătește, va fi disponibilă formarea asta în limba română. Sunt colegi de-ai mei mai care deja se formează ca facilitatori în metodă. Eu nu-mi doresc lucrul ăsta. Mie îmi place mult prea tare lucru cu oameni ca să devină... Mi-a mai cerut. Mi s-au mai propus diverse forme de a preda. Nici nu-mi permite timp în momentul ăsta să mă ocup. Probabil că când o să fiu mai bătrână, simt că la un moment dat voi aborda și partea asta. Acum îmi place prea tare să lucrez și cumva sunt foarte prinsă în a trăi în perioada asta în așa fel încât să mai iau și mai multe proiecte. Și apropo de autocompasiune și de a te trata bine pe tine, pentru mine e o intenție clar setată pentru viața mea în perioada asta, este să muncesc mai puțin decât trăiesc. Și asta nu-mi permite să-mi iau și mai multe proiecte. Adică e
Și când zic muncă, pentru mine și școlile pe care le fac, na, am numărat 9 ani de școală în ultimii. Da, deci, la un moment dat trebuie, da, pentru mine e foarte important echilibrul ăsta să există, să nu muncesc mai mult decât trăiesc. E o chestiune care presupun că e constantă dezvoltare, adică diferite etape de viață, mereu să-ți pui problema asta. Până la urmă, și asta e o formă de a avea grijă de tine și de a te respecta. Este, tine și în mod clar este. Eu așa o privesc. Da? Chiar dacă munca mea mi-aduce foarte multă satisfacție, totuși e muncă, presupune multă energie, presupune mult efort și atunci am nevoie și de timp de recuperare ca să pot să fiu prezentă. Da, să ajungem și la ultima parte legată, să spun, de conceptul ăsta și de normalitate. Eu vreau să amintesc punctele solide, acum și de pe pozițiile, eu să zic că sunt puțin mai detașat față de tine, că nu sunt implicat în această formare. Eu admit că sunt subiectivă. Deci, așa cum am spus și la început, e o carte eveniment, o carte de citit, reabilitează rolul mediului în creșterea și dezvoltarea umană, după acel optimism al ameliorării genetice și orientarea asta biologistă, acum accentul pe comportamentalistă care a adresat generații întregi de copii și roadele, poamele acre și dureroase sunt acum sub forma acestor niveluri crescute de depresie, de anxietate, de deconectare de la sine. Asta ne-au adus behavioriștii. Da, iar la behavioriști au răspuns după aia reducționiștii biologiști, exact, care au zis, gata, exact, căutăm pe toate în gene și le-am rezolvat. Nu-i chiar așa, deci faptul că se reabilitează perspectiva asta asupra rolului mediului, dar nu în sensul ăla behaviorist de cauză, efect, dresaj și atât, că promovează o abordare holistă și conexiunea asta între psihic și fizic, între social și individual și felul în care lucrurile se întrețesc cu consecințe și asupra noastră și asupra societății, iară mi se pare de promițătoare, că reinterpretarea asta a bolii ca o adaptare la o stare de anormalitate sau o dezadaptare la o pseudonormalitate, ca semnal de deconectare și prilej de dezvoltare și autocunoaștere, că în esență pledează pentru autocunoaștere și explorare biografică, și că deși găsește explicații și propune modelul ăsta al traumei, nu caută vinovați. Asta e iar un lucru important, ok, și descoperim că într-adevăr am trăit sau am fost marcați de niște traume chiar și cu tâi mic în copilărie, acum să sărim la gâtul părinților. Deci ei sunt de vină. E, nu asta este ideea. Ținând cont de societatea în care trăim, e inevitabil, vom ajunge toți să păstrăm doza noastră de traumă. În sensul ăsta, foarte util mi se pare ideea și foarte utilă și introduce și el chestia asta, foarte utilă mi se pare ideea traumei transgeneraționale și modului în care, exact, nu există de fapt vinovați. Și asta e ceva ce se poate nu vedea, ci simți cu tot corpul nostru în momentul în care lucrăm transgenerațional. Eu fac niște workshop-uri pe partea asta, în care lucrez cu un instrument din psihodramă care se cheamă genodrama și în care intrăm în rolurile străbunilor noștri și ancestorilor până acolo unde știm și din rolurile lor vedem cum se simte și cum, cât de greu le-a fost și lor și putem să intrăm în compasiune și înțelegere și față de oamenii care ne-au transmis trauma nu pentru că au vrut, ci pentru că n-au putut mai bine. N-au putut, exact. Astea au fost. Și pentru că le-a fost foarte, foarte greu și pentru că într-un mediu care este 100% marcat de alcoolism, de sărăcie, de războaie, de foamete, de toate lucrurile alea rele prin care ei au trecut, da, influența mediului ăstuia m-au vulnerabilizat sau mi-au vulnerabilizat părinții care la rândul lor m-au vulnerabilizat pe mine, la rândul meu vulnerabilizez copiii, dar pot opri asta la mine în mod conștient, să văd ce e al meu, ce nu e al meu și ce aleg să fac mai departe cu asta. Da, mă simt dator cumva să dau și niște mici avertizmente sau să fac așa o mică punere în context de pe poziția medicului de data aceasta. Da, la rândul lui traumatizat, am spus cu siguranță Gabor, că toți medicii sunt de fapt puternic traumatizați.
Pe de o parte, ok, Gabor Mate nu pretinde că tot ceea ce spune el e nou și, într-adevăr, o mare parte, inclusiv critica asta normalității și a ideii de normalitate, de la romantici, la Freud, la existențialiști, revoluția anilor 60, dinamica asta între presiunea alinierii și expresia individuală e destul de veche, doar că o așează, să zic, pe coordonate contemporane și pune în centru rolul traumei. De asemenea, modelul ăsta biopsihosocial, abordarea stării de sănătate ca expresie a binelui și psihic și fizic și social, e practic paradigma cu care lucrează Organizația Mondială a Sănătății de niște decade. Că ea e implementată inegal, de acord, dar cumva există deschiderea asta spre a privi ființa umană în integralitate ei, nu să o reducem la corp și la bolile fizice. Sunt niște mici inconsecvențe și în ceea ce privește atitudinea lui Matei între perspectiva față de medicina somatică și medicina alternativă. Și aici eu am purtat un dialog în prealabil, chiar înainte să începem. Riscam să nu mai începem lansarea, discuția din această seară cu Petronela, pentru că de aici am plecat. A nu se înțelege că dacă practicăm, să zicem, compassionate inquiry, dacă suntem atenți la ceea ce ne spune Gabor Mate și dăm importanța pe care se cuvine traumei, automat asta este cheia de a ne vindeca de hipertensiune arterială, de cancer, de mai știu eu ce boli autoimune. Da, există o componentă psihologică și inclusiv în manualul DSM, manualul de psihiatrie, un capitol dedicat factori psihologici care influențează starea de sănătate, inclusiv răutățesc hipertensiunea sau contribuie fiziopatologic la o serie de afecțiuni. Deci da, există componenta asta contributorie psihologică, doar să nu o privilegiem în dauna celorlalte abordări, adică să o luăm în considerare ca fiind la fel de importantă ca și abordarea, nu înseamnă că medicii care stau să dea tratamente, medicamente, să facă investigații, caută în orb într-o direcție greșită. Nu, lucrează bine și acolo, doar că ok, putem completa și cu practica noastră pe zona de autocunoaștere și psihologică. Poate să ajute. Nu înseamnă că, repet, e terapia de elecție și că ce face medicina alopată e o chestie de acum retrogradă și care ignoră, de fapt, partea asta psihologică în ceea ce privește boala. Eu obișnuiesc și am și colegi la mine, nu mai spun în specialitatea mea în psihiatrie, cu atât mai mult încercăm să explorăm contextul în care trăiește omul, situațiile de viață, dacă au fost evenimente semnificative pentru el pe care le trăiește cu dificultate, dacă a fost o perioadă stresantă și luăm asta în considerare când stabilim un diagnostic și când propunem un tratament. Facem trimiteri la psihoterapie și la psiholog și sunt situații în care chiar spunem, domnule, există niște limite ale medicamentelor, până în punctul ăsta te pot ajuta. În rest, sunt niște chestiuni care trebuie explorate și dezvoltate complementar în zona asta a psihoterapiei. Deci nu privim chiar prin ochelar de cal biologist. Am avut așa o reacție defensivă, am simțit nevoia să iau un pic apărarea Breslei, pentru că sunt câteva capitole în care Gabor Mate citează anecdotic, niște anecdotic în sens de izolat, câteva și niște studii care nu sunt foarte bine puse la punct și care aduc în discuție aceste tipuri de vindecări miraculoase, care ar putea da niște false speranțe sau, nu știu, să distorsioneze un pic concepția cititorilor legat de, ok, cum gestionăm bolile astea marcante ale secolului și iată, uite, e de fapt calea asta descoperirii traumei. Nu e doar asta, e și asta și poate fi important. Da. În afară, dincolo de această intervenție pe care chiar m-am simțit dator în calitate de exponent al profesiei să o fac, vreau să te întreb în încheiere, Petronela, să atingem și punctul ăsta legat de normalitate. Cum ar arăta o societate normală, în perspectiva lui Gabor Mate, o normalitate care să nu mai fie un mit, să fie o normalitate, să zicem, autentică? Și întreb asta pentru că conceptul ăsta astăzi e cât se poate de diluat și de relativizat și mitul ăsta al normalității de care vorbește, el nu e sub forma unui decalog din ăsta. Asta înseamnă să fii normal. Sunt, de fapt, niște
obișnuințe emergente și de subtext pe care noi le încorporăm și le luăm niște ca condiționări istorico, context istoric sociocultural, da, sunt. Deci nu stabilește într-un fel. Bine, putem să luăm aspectul statistic. Avem nevoie de niște numitori comuni ca să trăim la oaltă până la urmă. Doar că dimensiunea asta prescriptivistă e apusă de cel puțin 50-70 de ani, chiar dacă există niște standarde la care cumva ne raportăm undeva în subtext. Și cumva exact standardele astea le critică Gabor Mate, că le cam luăm ca fiind de bune și nu le mai prea chestionăm. Și, omule, asta e situația, asta e societatea, e firescul care ne face mai ușoară viața ca să ne mai gândim atâta, dar în același timp ne complică prin toate ramificațiile despre care am discutat. Deci cum crezi că voi ați discutat asta de pildă la grup? Dom'le, dar cum ar arăta o lume normală dacă ar fi să... Cred că aici trebuie făcută, și eu fac distinția pentru mine, între normalitatea impusă și pe care ajungem să ne aute, să ne autoimpunem pentru că vrem să aparținem. Și aici cumva văd și răspunsul la întrebarea pe care eu o voi premia. Da, am decis să premiem fiecare câte o întrebare. Eu am decis să premiez un bărbat, tu o femeie, că am zis că să fie și pe și cumva corespondent, da, și pentru că și bărbații, mai ales cei care citesc din zona asta, mie mi se pare important. Și pentru, eu l-am ales pe Marius Florescu, care întreabă de ce acceptăm să ne ghidăm după această normă numită normalitate. Da? Și cred că răspunsul la întrebarea asta este că aveam atât de multă nevoie să aparținem încât ajungem să ne automutilăm, da? În așa fel încât să avem această conexiune cu the peers, da? cu cei care fac parte din lumea noastră și ca să nu fim respinși, ca să nu fim paria, să nu devenim paria. E foarte greu să trăiești singur în afara normalului. Și cred că opusul normalului din punctul meu de vedere acestui normal, da, al mitului normalității, este firescul și naturalul, pe care noi ne ignorăm în societatea vestică, mai ales, cu obstinație. Da? Ce e firesc? Ce e natural? Care sunt lucrurile cu care m-am născut și predispozițiile mele naturale? Și Gabor vorbește despre cei, the four A's, da? De cei 4 A, de autenticitate, de autonomie, anger, furia sănătoasă, și acceptance, da, ca fiind și patru piloni ai vindecării, până la urmă, emoționale. Pentru că adesea și de câte ori am pornit o discuție despre furie și mi se pare un capitol foarte interesant despre furia sănătoasă și distinția dintre furia destructivă, dezadaptativă și furia sănătoasă. Furia este o emoție adaptativă care ne ajută să ținem leopardul dincolo de gard, mă ajută să pun limite și să fac să mă simt în siguranță și care, dacă este reprimată, ajunge să se transforme în acea vijelie destructivă de care fug oamenii. Deci, din punctul meu, și este naturală. Furia este naturală. Și cred că asta ar fi o societate. Are Gabor într-una dintre... Cred că într-un dintre cursuri, dacă stau să mă gândesc, ne-a povestit despre o carte a unui... am pus undeva citatul, nu mi-amintesc în momentul ăsta numele, care povestește că într-o călătorie prin Anzi a întâlnit la un moment dat un aborigen împreună cu fiul lui, care stăteau pe creasta unui munte și... A simțit ceva între oamenii ăia doi care era complet străin și a petrecut foarte mult timp gândindu-se oare ce s-a întâmplat și care este chestia pe care a simțit-o, energia dintre oamenii ăia, și și-a dat seama că ce era, sau cum a interpretat-o el, a fost faptul că copilul ăla era un copil cu tatălui, simțea 100% că tatălui acolo în spatele lui îl susține și că pământul este un loc ușor cuceribil din cauza asta, pentru că avea pe cineva care l-accepta exact așa cum este. Cred că asta ar fi o societate netraumatizantă.
în care mitul normalității n-ar mai fi un mit, în care am putea să fim în spatele copiilor noștri și părinții noștri în spatele nostru, acceptându-ne 100% așa cum suntem, cu curiozitate și cu iubire din asta totală, fără să ne dorim să mutilăm părți din ceilalți ca să ne ca să poată acomoda nevoile ale noastre, pe care nici nu le înțelegem foarte bine. Cred că asta ar fi. Pentru mine așa ar fi. O societate în care normalitatea n-ar mai fi un mit și lucrurile ar curge firesc și conexiunea între oameni ar fi autentică. Da, e și metafora sau scena asta pe care ai evocat-o, e sugestivă și frumoasă și poate reușim să o aproximăm la nivelul ăsta micro al oamenilor de care ne înconjurăm, al copiilor pe care îi creștem, adică fără să așteptăm ca schimbarea asta se producă la nivel macro, să începem noi de fiecare dată din pozițiile responsabile și având această atitudine. Da. Știi cum se mănâncă un elefant, nu? Apropo de asta. Deschizi gura, bagi elefantul? Linguriță cu linguriță. Bucățică cu bucățică, da, așa e. Bun, Marius Florescu și Anca Alexandrescu, câștigătorii cărții cu autograf din partea lui Gabor Mate, veți fi contactați de Libris. Noi vă mulțumim mult că ați rămas alături de noi la ceasul ăsta de seară. Îți mulțumesc, Petronela, ne-am întins mai mult decât planificasem, dar era inevitabil. Mă așteptam, ținând cont de câte ar mai fi de discutat, dar totuși cred că am acoperit pe coordonate celor trei teze de care aminteam, am discutat cât de cât din fiecare. Îți mulțumim mult pentru timpul acordat și te așteptăm la o nouă ediție Libris Talks cât de curând. Mulțumim încă o dată pentru participare tuturor. Mulțumesc, mulțumesc, Sever. Mi-a plăcut să fim în seara asta în dialog.